Salutare lume! Am primit și eu acest amplificator la reparat. Uitați și voi ce marcă este. Așa. Problema e că nu mai pornește, nu se mai aprinde becul pe el. Uitați și voi cum arată bornile astea, ruginite tot. Uitați și aici în față, totul este ruginit, oxidat. Așa, eu l-am desfăcut deja ca să nu mai mă chinui. Uitați, aici am desfăcut și astea de aici, am măsurat pe placă să văd dacă are vreun scurt-circuit sau ceva și am văzut că nu are niciun scurt-circuit. Curentul ajunge până în punctul ăsta de intrare, mai departe nu merge. Deci mă gândesc că o fi ceva, o piesă, nu alimentează, na. Sau poate are dizlipituri. Da, trebuie să verific. Acum am să desfac și am să scot placa de bază afară să văd și pe partea alaltă cam ce are. Da, uitați și voi ce finali are aici. Numai să dau lumină. Uitați și voi finali. Are operaționale aici. Da. Deci, cum am să-l desfac. Acum, după ce am desfăcut și această placă, așa, uitați și voi cum arată aici. Așa, deci s-o deslipit o leacă cam greu. Vedeți și voi, deci nu are pastă. Astea sunt niște peduri. Asta, uitați cum arată pe versul tot. Uitați și voi aici. Acum văd și eu de ce nu pornea. Uitați, deci sunt deslipite toate astea. Așa. Am să caut toate lipiturile astea care nu sunt lipite cum trebuie și am să relipesc. Da, deci uitați și aici la intrare. Uitați și voi. Cam asta. Acum am să mă apuc să le lipesc înapoi. Deci, până la urmă, i-am refăcut lipiturile. Am înlocuit și această mufă de adaptare pentru fire. Puteți vedea aici. Cam așa arată. Uitați și pe verso. Aici. Așa. Deci am refăcut lipiturile și la tranzistorii finali. Acum abia ce l-am alimentat de la baterie. Uitați și voi, s-a aprins becul. Deci din roșu s-a făcut verde. Așa. Deci acum am să iau tastele și am să măsor tensiunea. Să văd ce tensiune am pe tranzistori. Am să pun unul așa la masă. Și unul am să-l pun pe tranzistor. Uitați și voi ce tensiune am. 21,29 de volți pe o ramură. Deci cred că are undeva la 42 de volți, să zic așa, între capete. Deci acum dacă pun mâna pe ei, deci nici nu s-a încălzit absolut niciun tranzistor. Deci ca să spun așa. Asta am să conectez o boxă, o să o folosesc în principiul ăsta de mono, deci o să funcționeze în punte. Numai că trebuie să mut șurubul ăsta de aici pe capăt, deoarece așa arată și desenul pe placă. Uitați și voi. Deci cred că am să pun firele astea și am să revin. Deci, uitați și voi, am conectat firele. Acum funcționează doar pe un singur canal, deoarece vreau să arăt cum funcționează pe un singur canal. Și am conectat firele tot. Intrarea de la semnal, am să redau muzica dintr-un CD player. Așa. Boxa am conectat-o pe asta de aici, pe care o vedeți și voi. Uitați cum arată aici de desubt. Așa, uitați și magnetul, conexiunea, tot. Acum am să dau drumul la muzică. Trebuie să am grijă de ea, trebuie să plec, știu unde vreau să ajung. Chiar dacă știu că drumul este lung, o să mă întorc la familia mea. Că trebuie să am grijă de ea. O să fac ce știu, o să fac ce știu. Cum o spune inima, că destinul nu mi-l știu. Chiar dacă o să greșesc. Oricum distorsionează repede, deoarece difuzorul este pe 16 ohmi, are numai 70 de W.
Și astea se încălzesc. Uitați, deci temperatura după mine cred că e undeva la 30 de grade. Acum am să testez pe varianta am punti și am să vă arăt și vouă. Și acum l-am conectat în modul punte. Așa, uitați și butonul pentru mono și stereo. Așa. Ce ar veni mono dacă îl pun, deci exact cum ar trebui să fie. Acum să dau drumul la muzică. Prin orașele din România asta scomotoasă și sunt nervos. Curțitul mi-a ajuns la os. Sistemul de căcat mă face să devin chitros. Trebuie să te duci în lume, e ceva să miști. Dintre copii de părinți, foști comuniști, dintre prieteni alcoolici, foști activiști. Nu o să faci nimic acasă dacă nu te riști, dacă nu muncești, dacă nu dai în cap, dacă nu vrei cu mâna stângă plăcile pe pick-up. Vreau un film în care să mă bag la dracu și să uite guvernul ăsta care rupe capul. Deci, până la urmă, cam ăsta a fost videoclipul. Așa, deci acum s-au încălzit mai tare, cred că are undeva la 40 de grade pe tranzistor. Așa, cred că tranzistorul e ceva de 100 de W pe bucată. Așa, tranzistorii ăștia de comutație s-au încălzit și ei un pic, cred că undeva la 25 de grade, bănuiesc. Așa, transformatorul iar s-a încălzit o leacă la tot la vreo 25 de grade. În rest, rezistențele de putere nu s-au încălzit deloc. Așa, butoanele astea trebuie să le curăț, că cârâi, dar poate am să le înlocuiesc. Așa, deci cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și ne vedem în videoclipul următor.